gândesc care să fie abordarea mea următoare. Da, în ce fel va trebui să împachetez toate serviciile astfel încât să fie foarte bine. Păi nu s-a terminat perioada de finanțare? Nu, am obținut finanțarea după unei contestații puternice. Deci acolo apare finanțările astea pe postul, apare într-adevăr ceva, că nu sunt din cele de la minte, că s-ar suprapune finanțarea pe Ministerul Cercetării cu ei, dar s-ar spune că nu ai voie să fii inovativ. În condiție? E o chestie de interpretare a unui funcționar, ai o chestie de interpretare a unui funcționar. Da, ce ne facem în situația asta, când blocajul de bariera este a unui simplu funcționar care întotdeauna există alternative sau îți creezi alternativele. În sensul ăsta, uite, de exemplu, au început să apară cât de cât sau dacă nu te nu poate să apară. Este împotriva întregii logici. Nu, asta nu discut, asta de care spui, așa este spus. Eu nu discut cazul ăsta complet, este clar. Problema se pune, generalizând de aici, ce faci în cazul în care ok, nu merge într-o situație dată. Sigur că au început să apară alternative la punct adrese și unei piețe care a început să dezvolte și pe Kickstarter și așa mai departe. Sunt multe altfel, putem să discutăm, au apărut și posibilități, se dezvoltă. Întrebarea mea era mai mult de concept, de vânzare a unor tipuri de servicii pe care și voi ca cercetare în domeniul complexității o aveți și care pe mie este destul de greu de vândut. Mai, da, fără, deci aici are și... Deci vreau să fac eu precizare. Da. Diferența între într-un antreprenor și un foarte bun manager axat pe marketing și pe client. Problema asta deja, întreprinderea a fost făcută, pasul antreprenorial s-a realizat. Este următoarea, produsul antreprenorului nu este produsul pe care îl face întreprinderea, ci însă și organizația pe care a creat-o. Reprodusului. Deci el se gândește cui vinde organizația, cui o lasă în moștenire. El la nivelul la operează, nu cu produsele organizației respective. Și aici se face întotdeauna o confuzie. Cel care e manager executiv în aia nu poate să hotărească la nivelul ăla. Apar conflicte, problema guvernării corporatiste, e viață. Sunt multe probleme. Dar nu, e prea general. Adică, întrebarea de noastră. Acum aș răspunde eu ca efortul meu de centru, apropo de centru respectiv. Păcut și în sens personal și după 3 ani de lucru în cadrul Ministerului Cercetării la nivel de consilier, de parte componentă, Consiliul Consultativ al Ministerului. Unde ai posibilitatea măcar să interacționezi cu oamenii sau să poți să le sugerești ceva. E nevoie de o schimbare a culturii, de abordare acestei probleme, la nivel general, de lucrări educaționale, care înseamnă schimbare de mentalitate. De aceea noi am tot trecut prin fel de etape intermediare și acum ne focalizăm pe problema de transformational management, care are rolul de a crea schimbare de mentalitate în zone foarte diferite. Ca lumea să înțeleagă că de multe ori de bună credință interpretează prost, nu că e fraier. Ci pur și simplu este ce discutăm de atât timp, e alfabet funcțional. Nu decodifică sensul semantic al cuvântului în context. Dar primit îl reproduce. Și atunci, nu e o problemă care are o altă durată de viață, mult mai lungă, pentru că lucrez cu mentalitatea, nu lucrez cu un produs. Și atunci am început să facem, de cel puțin 10 ani, e ture prin țară. Într-un program din Tornada, în care le plimbăm în zone foarte diferite, cu mesaje care, la un moment dat, le prinde un om, le prinde un grup, se formează un grup, se formează o cafenea, se formează zone de discuție și văd în timp, difuzia de conștientizare asupra problemei și mai atentă. Deci, civile de să ridice puțin nivelul, astfel încât nu să facă față speculativ, să facă față prin inteligență în a se implica în proiectul respectiv pentru a obține finanțare, ci din contră, a lămuri și a diversifica modurile respective de finanțare, astfel încât se potrivească și pentru punctul ăsta de noutate, care de obicei, am avut o discuție acum de curând cu cineva din străinătate,
care a spus, dom'le, Doamne ferește să se finanțeze o invenție, pregătirea unei invenții. Din definiție. Nu se finanțează decât lucrurile care sunt pragmatice, lămurite imediat. E dacă omul are și are decizie mare și asta e din imaginea lui, banii se bagă numai acolo unde deja am siguranța că banii sunt de recuperat, atunci despre ce cetățare vorbim? Deci până va fi generația dumneavoastră pregătită cumva să schimbe generația care de bună credință, dar pe altă formă de mentalitate funcționează așa, eu cred că se poate face lucru. Dar dacă ne-am ajutat un pic să facem poate mai mult, nu lobby, ci școală din asta, de pur și simplu, de analiza semanticii, a cuvintelor. Sunt niște nedecodificări inimaginabile, sunt niște reacții sociale, la un moment dat rămâi cu gura că stă de la o frază, care poate fi nevinovată. Deci, noi n-am sensizat ce înseamnă organismul social și cât de neașteptate reacții sunt la stimul de altă calitate. Mai ales pe o problemă nouă. A doua problemă, apropo de metodologia respectivă, dau și un alt exemplu care pentru mine este interesant vis-a-vis de, să zicem, metodologia asta de diagnoză și de chiar de tratament, vorbind pe problemele de bioscanning, să zicem, care este destul de form, sunt multe cabinete și care nu au întotdeauna lămurită foarte bine partea conceptuală și baza pe care este generată, astfel încât să am un produs bazat pe o teorie coerentă, care are o formă de validare și verificare imediată. Deci apar probleme, de exemplu, care vă spun concret. Pentru că, în principiu, există, din păcate, și o legislație în spate și dacă domnule vezi probleme de malpraxis, trebuie să am în raport cu ce se evaluează acel malpraxis. Și s-a avut o experiență foarte simplă pentru omologare, nu neapărat de bioscanning, la un moment dat, în care s-au luat de producția respectivă 10 aparate, din întâmplare, din producția de firma respectivă, s-au luat 10 oameni care operau oficial cu aceste aparate, atestați, și 25 de pacienți. Și s-au făcut combinații, de lucru de singure zile. Alte rezultate. Deci, atâta timp cât sistemul ăsta nu are coerența necesară, nici nu va inventa, nu va pune lumea finanțare într-o anumită formă de implementare. Asta înseamnă că nu este o idee foarte importantă, asta înseamnă că acolo poate să fie chiar viitor, dar mai trebuie o cercetare experimentală până când acel produs la limită de paradigmă ei poate fi integrată. Și atunci, paradoxal, noi am putea să o facem, că avem de plăcerea asta să lucrăm chiar în lucruri mai puțin pragmatice, dar nu suntem ajutați în sensul financiar. Și alții care, în principiu, au șansa să fie finanțați, te uiți și vezi că se duce dați pe tehnică militară. Acolo se mai discută dacă e, facem 10 încercări, dacă vor cât de trezite idee, poate merge. Și orice acolo este o finanțare, paradoxal. Deci, societatea de MSRD în cea reagă că are și datoria ei să devină proactivă în domeniul ăsta. Pentru asta au apărut probleme finanțate la rândul lor, dar nimeni nu le aplică. Care se numește Science, Wisdom for Society, a fost și în PP6 și PP7 și acum și în Horizon 2020, care ar avea chiar rolul ăsta. Să inducă populație sentimentul de participare într-o cercetare, valoarea cercetării. Dar nu cercetarea de investigare, deci metodele elementare, probleme de bun simț, elemente de formare a sensibilității pentru a înțelege valoarea unei cercetări de mici sau unei cercetări adevărate. Dar în același timp, partea cealaltă este partea de imagine care o vedem a academicianului care, prin definiție, își apără paradigma și scaunul fără niciun fel de discernământ. Deci, populația nu are nici noutatea ca să-l miște și are și niște exemple care nu sunt urmate. Și asta înseamnă că suntem provocați ca societate de asta. Cine, societatea care va, fi, va avea puterea să se miște mai repede, să organizeze, nu să-și îi pune unul alte adevărul sau să arate că e mai grozavit pe o școală sau alta, ci societatea care va și să se ajute împreună pentru a crea o masă critică de oameni care înțeleg rolul diferitelor forme, înțeleg limita cercetării, limita afirmației, nevoie de metodologie, de filtrare, până atunci nu se face mai lucru. Ne voi juca între A și A, între două grupe, e adevărată. Și el, evoluționism, e adevărat și creaționism. Și te bate în care unii între noi, dar nu e așa cu niște cuvinte rele de tot. Și când imam acțiunea de tipul Vace Vasar Nicolescu cu spiritualitate de știință, suntem acuzați că suntem, cum să spun, de tipul ori aici, pe de-o parte, sau de forma asta în care, efectiv, suntem malefici, satanici, efectiv, pentru că încercăm să demitizăm legătura cu divinitatea. Deci, sunt convulsii generate de credințe neînțelese, în esență, și acolo unde este foarte ușor de înțeles. Cuvinte, cel mai tare mă deranjează pe mine,
în domenii, de exemplu ăsta, acea cârjă științifică care se pune pe prada sentimentul că e știință acolo. Dau exemplu care e stătut de el, s-a demonstrat cu tehnica chiriliană a urmele corpului. Și îți dau și tehnica. Și îți fac și niște aparate. S-a demonstrat, nu s-a demonstrat nimica. S-a deschis o temă care încă este extrem de largă, extrem de... Și nu pot să bazez un om pe acea investigație, pentru că mai depinde niște parametri, inclusiv de interacțiunea observatorică, acel medic cu un pacient, o anumită interacțiune, care un aparat științific nu o are, prin definiție. Că se numește un atributul plastic care se vinde ziua de astăzi, se atestă cu o diplomă, științific în acea parte care este independentă de subiect și reproductibilă. Dacă aș apăsa pe butonul ăsta la lumină și de fiecare dată s-ar întâmpla altceva, n-aș folosi lumina. O folosesc această temă pentru că la o structură cauzală, proporție de 99%, statistic vorbind, se creează o relație cauzală reproductivă și am înțeles și de ce se întâmplă. Da? Dacă e un caz pe care am înțeles de ce se întâmplă. Dar în principiu are o anumită recreatură folosită. Dacă depinde de subiect, prin definiție, probleme subiective că nu fac parte din atestarea clasică. Și aceasta e făcut o știință specială sau o metodologie specială, care acum se încearcă. Sunt universități mari care definesc, dar e puțină definiție, că nu orice merge. Și lumea nu continuă pentru că are sentimentul că, și aici nu înțeleg și omul care face, pentru că simte ce face, știe ce face, dar folosește abuziv niște cuvinte ca să dea o explicație, ca să o pună pe piață în formă științifică, că e prea pe nevoie. Și atunci, lucrurile sunt puțin mai fazi, mai cețoase așa și să găsești o regulă generală pentru fiecare caz în parte, pentru că nu se poate. Și atunci ai nevoie de ceea ce se numește jurist dinamică, o nouă meserie, care încearcă să reglementeze dinamica în raport cu nevoia societății, nu pe coerența legilor. Sau păstrarea coerenței legilor, cum face acum. Și modularea legilor astfel încât să sprijini diferitele fațete în funcție de o anumită nevoie a unei societăți, înțelegând-o ca atare. Deci, problemele sunt puțin mai complicate, dar importante, discutate asemenea teme. Ar fi interesant de pus pe Facebook, în structură sau pe pagini de forum, discuții de genul ăsta, dar pe Facebook punem numai pe, cum spun, pe pisicuțe, floricele, bună ziua, bună seara, așa, dacă ce mai discuții mai serioase. Dacă pune... Da, dacă mergi... Da, eu la poza cu tare, eu la poza cu tare. Dacă eu însă încep să fac un dialog, imediat mi se dau, exemplu, pe cum spun, verdicte. Nimeni nu știe că se fac o dezbatere pe o problemă care nu este coerentă.